Așa. Să mă plasez eu strategic aici, în mijloc. Așa. Salut prieteni, ce faceți? Eu sunt Dan de la geekchronicles.ro și astăzi am pregătit pentru voi încă un clip video informativ și interesant în același timp și ajutător. Astăzi discutăm despre umiditatea din interiorul locuințelor noastre. Practic, umiditatea în locuințe este perfect normală. Ea este cauzată de o multitudine de factori, printre care gătitul, dușatul, neaerisirea corespunzătoare, renovări recente sau alți factori. Problema nu e neapărat umiditatea în sine, ci mai mult umiditatea în exces. Chestia e că umiditatea în exces nu numai că îți cauzează mucegai în locuință, ceea ce automat îți afectează sănătatea, asta nu mai trebuie menționat, dar în anumite situații îți poate afecta chiar și structura locuinței tale, ceea ce e no bueno italiană. De asta am făcut clipul ăsta și o să-ți prezint o serie de metode prin care poți să-ți reduci umiditatea în locuința ta destul de semnificativ. Umiditatea normală și sănătoasă ar fi undeva pe la 55-60%, undeva pe acolo să spunem. Primul lucru ce trebuie să-l faci ca să măsori umiditatea într-o oarecare măsură precis este să-ți iei un hidrostat sau un termostat cu hidrostat incorporat. Ar fi indicat să ai unul în fiecare cameră sau măcar unul să-l plasezi în camera unde stai tu. După ce ai măsurat umiditatea în decurs de câteva zile și ai făcut o medie, să spunem, acum trebuie să aplici aceste metode și să vezi dacă funcționează la tine sau nu. Și dacă nu funcționează, lasă, te rog, un comentariu mai jos. Numai sunete, îmi jur. Exact cum filmezi. Culmea, nu? 1. Aerisește casa eficient. Și prin aerisire mă refer să deschizi geamul 1-3 minute și în același timp să depărtezi puțin și plasa aia de țânțari, cel puțin iarna. Ideea e dacă ai deschis geamul mare, o să permiți ca să intre un volum mult mai mare de aer în interior, ceea ce o să accelereze schimbul aerului viciat din interior cu aer proaspăt de afară. Bine, proaspăt în ideea dacă nu stai lângă un bulevard foarte poluat, dar să spunem proaspăt. Făcând chestia asta, cel mai probabil, în multe dintre situații, nu o să mai ai probleme cu umiditatea. Aerisirea, după cum am spus, trebuie să o faci pentru 1-3 minute, cam așa, cu geamul larg deschis. Chiar dacă o să pierzi vreo 0,5 grade de temperatură interioară, deși asta e influențată cumva și de temperatură exterioară, aerul de afară, iarna cel puțin, este mult mai uscat și o să echilibreze umiditatea din interiorul locuinței tale. Temporar, cel puțin. Ca să fie cumva eficient la lung, trebuie să aerisești de cel puțin vreo 3 ori pe zi, să spunem, în medie. Cred că una dintre cele mai eficiente metode și accesibile într-o oarecare măsură este să cumperi un dezumidificator. Practic acesta are un ventilator, un radiator imens, care pe acest radiator condensează umiditatea trasă de ventilator prin el. Această umiditate picură într-un rezervor de captare și cam mai e tot. În principal sunt două tipuri de dezumidificatoare. Sunt acestea care au în interior un mini compresor de frigider și uzual acestea sunt cele mai eficiente, dar și mai zgomotoase. Și mai sunt acestea care funcționează prin intermediul unui schimbător de căldură electric. Ăsta nu este chiar atât de eficient și de obicei e mai mult de întreținere și pentru a scădea umiditatea în spații de maxim 5 metri pătrați. Și uzual acest tip de dezumidificator în comparație cu acest tip de dezumidificator consumă mult mai puțină energie electrică. Însă, dacă vrei să îți controlezi umiditatea eficient, ai nevoie de unul dintre ăsta. Recomandarea mea este să-ți cumperi un dezumidificator smart de cel puțin vreo 2 ori mai mare decât necesarul tău, ca să te asiguri că acesta chiar o să dea randament. A treia metodă, am arătat 2, dar este să-ți instalezi în casă un soi de sistem de ventilație. Și când spun un soi, sunt vreo 3 tipuri de sisteme de ventilație. Primul sistem de ventilație este unul complet centralizat, dar ăsta de obicei se adresează mai mult proprietăților care le construiești de la zero și doar în anumite situații la apartamente. Și de ce spun doar în anumite situații? Pentru că unitatea de control, adică cutia aia mare cu ventilatoare și schimbătoarele alea de căldură, filtrele și ce mai are în ea, de obicei nu prea ai unde să o plasezi într-un apartament convențional. Și mai mult decât atât, tu trebuie să tragi ceva tubulatură pe sus, pe tavan, undeva. Deci nu e fezabil, să spunem, la apartamente. A doua variantă, practic acesta e un pic mai micuț, mai compact. Și chiar dacă tot trebuie să instalezi ceva tubulatură, și e într-o oarecare măsură realizabil și la un apartament. Dar la fel, acesta e mai mult recomandat către case sau locuințe nou construite. Și al treilea sistem
ăsta care în general se potrivește cam oriunde, fiind mult mai ușor de instalat și cel mai accesibil din toate. Cam asta ar fi ierarhia costului. Acum să discutăm despre ăsta complet descentralizat. După cum spune și denumirea, nu ai o centrală. Este practic un simplu ventilator cu un schimbător de căldură și un filtru. Atât. Doar carotezi peretele, l-ai montat și aia e. Acesta o să aducă constant un aport de aer proaspăt în casă și în același timp o să-ți scoată aerul viciat împreună cu umiditatea. Sincer, acesta nu este chiar atât de eficient la a elimina umiditatea, cel puțin acel descentralizat. Și spun asta pentru că în cazul în care umiditatea exterioară este mai mare ca umiditatea interioară, posibil să nu rezolvi nimic neapărat. Pentru controlul umidității foarte strict este cel centralizat sau cel semicentralizat. Ce ai robotul? Și încă o metodă bonus pentru controlul umidității în casa ta. Atunci când faci duș sau baie, lasă geamul deschis sau ventilatorul de extracție la o treaptă cât mai superioară sau chiar la maxim. Cel mai mult umiditate producem atunci când gătim sau ne spălăm. Pentru a combate cumularea excesivă a umidității în casa ta, este esențial ca să lași geamul deschis, cu plasa deschisă, sau dacă nu ai geam, după cum am spus, să lași ventilatorul de extracție să tragă toată acea umiditate la exterior. Făcând chestia asta, numai că o să scapi de mucegaie în baie, dar o să observi cum și umiditatea din casă scade. După cum am spus, umiditatea nu e neapărat prea în sinea ei, pentru că e sănătoasă pentru noi în limitele normale, dar și pentru plante și animale. Dar după cum am zis mai devreme, în limite normale. Mai multe despre asta găsiți în linkul de mai jos, unde am plasat acolo și ceva linkuri afiliate. Practic tot ce cumpărați de acolo, o mică porțiune, ajunge blogului. Fac clipuri din acestea în continuare. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să lăsați un like, să vă abonați și vă rog să nu utilizați cel clopoțel, pentru că nu public clipuri chiar atât de des ca să-l utilizați. Am terminat.